Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest video voi vrea să schimb iluminarea ecranului la acest ceas digital de la EuroBlue model DD1204. De unde știu că se numește așa? Păi am și cutia. Aceasta scrie EuroBlue și DD1204. Se pare că în afară de varianta pe negru vine și cu una pe alb și cu negru jos. Din câte se vede, e destul de enervantă lumina aceea albastră. Deși mie îmi place albastru, numai că la iluminarea ecranului prefer altă culoare. Mă gândesc la un alb, care ar fi mai interesant. Ok, păi hai să trecem la treabă. Mă întoarcem invers. Scoatem capacul de la baterii. Avem 3 baterii. Și chestia asta se scoate. Da, se scoate. Câte șuruburi avem? În total 7. Aici nu încape șurubelința asta. O să trebuiască să iau alta. Șuruburile au fost scoase. O să vedem. Placa electronică. Să vă dau mai aproape să vedeți. Aceasta e. Aici avem un fel de senzor cumva. Și aici așa zisul difuzor. Microcontroller, că altceva nu poate fi. Este sub această chestie neagră. Avem un cristal de quartz, tranzistoare, rezistoare și da, cam asta e. Buton în partea stângă, în dreapta. Doar că pe mine mă interesează iluminarea. Acestea sunt cele două plăcuțe. Se pare că iluminarea se poate schimba ușor. Chiar foarte ușor. Și avem această chestie de difuzie a luminii. Chiar prea ușor. Și o să iau fiecare plăcuță în parte pentru a schimba LED-urile respective. Și o să-i plăcuța, LED-urile respective de pe ea. Nu mai trebuie să-mi fac griji cu notarea conductoarelor de unde vin, că e destul de clar. Avem plus trecut pe cablaj, să dezlipesc. Perfect. Și al doilea. Și de pe celălalt cablaj, plusul, minusul. Bineînțeles că am măsurat eu ce dimensiune au LED-urile respective și se pare că sunt în capsulă 0603. Eu am deja unele LED-uri albe, voi pune alb că e mai bine, albastru nu prea. Oricum e perfect, deoarece cele albastre și cele albe au aceeași cădere de tensiune. Au cam aceeași cădere de tensiune. Asta pentru că în esență cele albe sunt de fapt albastre. E pus acel strat de fosfor deasupra pentru a le face albe. Să scoatem de aici 4 LED-uri, că ne trebuie 4. Practic câte 2 pe fiecare plăcuță. 4 sunt așa de mici că le poți pierde extrem de ușor. Voi folosi suflanta la 300 de grade Celsius și microscopul, pentru că e mai dificil cu stația de lipit normală, cu LED-conul. E suficient 300 de grade. Haide. Aproape gata. Scos. O să pun puțin flux. Atât. O să amestec cu un fludor de al meu, care are punctul de topire mai jos, mai scăzut practic. Suficient. Primul LED, băi, așa de mic e. Partea verde din pre-LED reprezintă minusul, catodul. Cam așa sunt notate astea. Hai mă. Dar nu vrea să stea deloc acolo. Atât că nu reușesc. Și care chestia? Că am distrug cablajul, nu reușesc așa. O să lipesc cu LED-ul, n-am de ales. Hai să-l dezlipim și pe celălalt, din partea aia.
aici. O să dezlipez rapid de pe partea cealaltă, nu vreau să țin mult, că e cablajul de proastă calitate. Am 300 de grade și totuși. Gata. O să folosesc Letconul. Nu, că stația de dezlipit cu aer cald fac mai mult rău. Pun puțin fludor proaspăt. Acum venim cu LED-ul. N-aveți idee cât de mic este. Stai mă, nu fugi. S-a lipit. Hai să mai verific încă o dată și celălalt LED. E lipit bine? Voi verifica cu multimetrul. Să știu că e cât de cât bine. Bineînțeles că se vor aprinde puțin, deoarece curentul dat de multimetru e mic. Ia să vedem. Da, e bine. Îl voi curăța după cu alcool izopropilic. Vedeți ce s-a întâmplat? Da. Da. Deci nu pot să stau mult. Cu toate că stația de lipit cu aer cald a fost la aproximativ 300 de grade. Se pare că acest cablaj nu prea rezistă. Mai avem încă un cablaj. Avem și al doilea cablaj. Dezlipim cu aer cald, dar rapid. Că ați observat ce se întâmplă. Încă puțin. Perfect. Vedeți pe spatele LED-ului? Are deja săgeată, da? Deci așa vine. Cred că s-a lipit. Să trecem și la celălalt LED. Aici. Hai rapid. Haide. Gata. Iar acum ultimul LED. Partea verde către minus. Da. Sper că nu l-am stricat LED-ul, nu? O să-l verific imediat. Să văd. E perfect. Gata. E bine. Să curățăm puțin cu alcool izopropilic, deși nu cred că e nevoie. Așa, doar de suprafață. Hai să vă arăt ce a ieșit mai de aproape. Prima plăcuță și a doua. Punem puțin flux și aici și aici. Nu fugi. Iar acum punem fludor proaspăt. Acum conductoarele sunt ușor de lipit. Alb la minus. Și roșu e plusul. Hai mă. Hai. Gata. Să lipim și conductorul alb. Să vedem cum intră pe poziție. Voilà. Avem și pe asta la altul. Și vine. Ok, nu e rău. Punem înapoi capacul. Deocamdată o să pun doar 2 șuruburi pentru a testa că nu mai are răbdare. Așa. Și cealaltă. Capacul de la baterie. Și cam așa se vede. Nu știu ce să spun, dar diferență mare între cum era înainte. Acum o să vă arăt pe ecran cum se vedea înainte și cum se vede acum. Din păcate, diferența nu e mare. E o ușoară diferență, dar nu mare. Asta e. Mă așteptam la mai mult. Și ca să vă demonstrez, hai prima dată să vă arăt un LED cum era înainte. Avem un LED pe aici, pe undeva foarte mic. Să-l testez cu multimetrul. Albastru. Iar acum o să vă arăt imediat cum luminează unul alb. Alb. Albastru.
imediat și o următoare observație, să desfacem capacul. O să desfac din lateral, iar eu am două LED-uri, unul albastru și unul alb, cu ajutorul unei baterii CR2032. Prima dată cu acesta alb, să vedeți cum apare. Stingem lumina. Cu acesta alb și cu celălalt albastru. De fapt cu ăsta să vedeți și mai albastru. Da, în fine. Dar oricum ați observat că acele LED-uri chiar sunt albe. Dar cumva zona de difuzie a luminii este albastră. Da? Și cred că de asta se vede mai mult spre albastru un pic decât spre alb. Oricum, cred că este o oarecare diferență față de cum era înainte. Nu a ieșit exact cum mă așteptam, dar totuși este o încercare. Cam aici se termină clipul de față. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!